Bună ziua și bine ați venit la episodul 5. 5? Da. Avem un invitat special astăzi, pe domnul Mihai, pe care îl cunosc de când era mai mic. Ce e special la el? E prietenul meu. Ah. Suntem prieteni cam, ne știm de mult, dar suntem prieteni, cred că, cam de când mi-a luat prietena. Da, am împărțit multe împreună, vă că împărțit și durerea asta. Domnul Mihai este bucătar. Spune, domnul Mihai, cu ce te ocupi? Bucătar de pasiune, nu bucătar de profesie. Există și altfel. Pe cum să nu? Dacă vrei și tu și vezi pe YouTube filmarea și vrei să te sacrifici cu noi, te așteptăm. Lași un comentariu acolo. Și like, și share, și subscribe. Da, da. Astăzi avem Ghost Pepper. Sau But Jolokia, sau Big Jolokia, sau Naga Jolokia. Na. Are o grămadă de denumiri. A fost la un moment dat cel mai iute ardei din lume. Ăsta, cred că e puțin corcit, după câte îl văd eu, dar mă gândesc că e la fel de iute. Deși eu sper să fie mai puțin iute. Și care e cel mai iute acum? Carolina. Nu cred că e Carolina. Nu, oficial Carolina e. Așa am auzit Primatoli, se zice că e mai iute decât Carolina Reaper. Dragon's Breath-ul e mai iute. Și ăsta? pe o mai Trinidad Moruga Scorpion sub Carolina și pe sub îi Buște și pe o cred că e asta. Deci, nici bine. da, probabil că și Seven Poturi sunt mai iuți decât ăștia, dar Și câte unități are pe scara Scoville asta? asta teoretic ajunge cam la 1.000.000. Ai mâncat un habanero întreg până acum. Ce am mâncat la tine atunci? Că am tot gustat așa cu feliuța. Dar nu feliuțe. Ai mâncat habanero? Nu, unul întreg de tot, gustat, nu domnul așa, a gustat. cu feliuță. Și ai zis că e bine să vii astăzi cu noi să mănânci un Ghost Pepper. Nu știu dacă ai zis că e bine. Încep tu onorurile. Vrei să-i tai? Da. Cum e? Îi Pe tai jumate îi codița, tai? Trebuie să le tai codița și să-i tai pe din două, să vedem să fie Nu ok ai pe din nou. viermuț. Sau să nu fie putrezițe. Ce, Unu, uite. Arată bine ăla. hai. Ce poftă am astăzi să mănânc ardei. Mhm. Și hai, fie tu. Păi și cum facem? Facem asta? Unul la o gingie, jumătate la gingie la altă. Hai, Am mă. început, man, trebuie să mergem până la capăt. Trebuie să mâncem amândouă jumătăți, ai grijă. Trebuie să amestec bine, am înțeles. Nu neapărat. Cam așa arată. L-am scăpat. Cam ăsta e ardeiul care trebuie să-l mâncăm astăzi. Bă, dar chiar n-am chef asta. Eu... Plăcere cu durere. Bă, dar niște leptic sau ceva n-ați spus? Nu mai Am văzut am că- trecut de nivelul ăla. Păi eu am venit acum. Așa ai nimerit. E penurie de lactate astăzi. Nu de alta, am vrut să arunc și eu cu el. Am văzut cum ai făcut tu. Sincer, nu chiar așa, uite, parcă. Crește. Hai de pula mea. Dacă nu ai luat destul de iute, eu zic să mai iei unul. Pă naiba. Și Aia. cuțilul ăsta e... Dacă nu suporți durerea sau pentru ce e presat aici. Bă, e destul de greu să mă concentrez să vorbesc la ora asta. Nu? Parcă e așa, nașpa la gust. E... Bă, nu e nimic bun la ardeiul ăsta. Destul de iute. Ăla- Dar, sincer, mă așteptam să fie mai... Asta, habanero, aprig. habanero ciocătul ăla mi se pare deosebit de bun și când îl mănânci așa gol, nu neapărat. L-am făcut cu ulei sau cu în sos. Nu, sau cum e mai iute decât cioclitul și e mai iute decât ice cream-ul Scorpion, care parcă am mâncat la piață. Nu mai țin Da, de dar ăla are la și o Black aromă, atunci. ceva ăsta, e numai durere. Are un pic de aromă, e așa, un pic fructat acolo, dar vine e prea mic timp în care simți gustul. Acolo o jumătate de secundă, ai simțit puțin gustul, pac, și-a venit și ți-a dat în cap. Au început oameni să ne trimită pe YouTube ardei
Iut, ca să ne omoare, că evident lumea vrea să ne vadă suferind. Și am primit niște Carolina, niște Moruga. Trinidad Scorpio Moruga reci ciocli. Big up pentru Tudi care ne-a trimis ardei. Alexandru Daniel Tudor, cred că e numele complet. Îl apreciem și probabil că o să-i mâncăm în episoadele viitoare, dacă nu murim până atunci. Episodul viitor cred că o să mâncăm tot ceva, un ghost pepper, J.P. ghost pepper și pe urmă o să trecem la chestii mai serioase. Bă, îmi ia limba foc, nu mai pot vorbi. Îți de urechile. Și cum te simți așa după primul ardei care l-ai mâncat? Am desfundat sinusurile. Pe care? Pe care? Am vorbit căcat. Da. De la capsaicină. Cum să mă simt bine, aș mai mânca jumate. Avem aici așa un învingător lângă noi. Uite, nici n-are atâta placentă. Adică dacă n-are parte albă, e un pic mai puțin, uite. Te rog. Chiar face asta? Bă, bine. Asta cu placenta m-a plăcut. Nu știu, tot timpul râd la chestia asta. A fost frica mai mare decât... Mă sună de liric că n-au venit la episod. De respins. Da, nu. Dă să-i răspund eu. Să-i zic ce-o pierdut. Pe cine chemăm data viitoare? Păi cred că poate tot pe el. Dar nu mai stau în mijloc, mă pui în stânga. Și pe altcineva. Și noi filmăm să facem mai ceva. Data viitoare îl chemăm pe Grasul XXL. Ok? Vii dacă nu vine. Da. Prost, vii tu dacă nu vine Grasul. Sunt șanse. Nici o lacrimă, nimica. Poate la episodul următor. Trebuie să ne răzbunăm. Ai fost bine. M-am ținut bine. Da, chiar. Felicitări. Îți mulțumesc. Am crezut că o să plângi un pic așa, că zic, Băi, și eu bă, m-am n-ai mâncat așteptat nici să un plâng. habanero întreg, zic, Dar să e rău. nu sunt începător, adică am mai tot gustat. Te-ai De anul pregătit trecut, de anul psihic trecut, de de anul când le-am trecut. gustat de la tine, Ai mai pupat niște ardei. într-una de atunci. Am devenit dependent. O să-ți plângă hemoroizii de seară. N-am probleme, nu. Am auzit că dacă ai probleme cu hemoroizii, îți trec după ăștia. Te-am mințit ce da. M-am mințit ce. Ne place inițiativa cu trimisul prin poștă. Un fel de Iuna Bomber de România. Așteptăm să ne mai trimiteți, să-i mâncăm. Și la cel mai tare comentariu de pe YouTube vă dăm un experiment de-a nostru, un soft, ceva. Răsplătim, venim și vi-l ducem. Poate vă combinăm să veniți și la un episod. Dacă nu stați foarte departe. Da. Dacă stați foarte departe, nu venim. Dar poate vi-l trimitem prin poștă. Îl trimitem Sau prin poștă. curier. Ce înseamnă foarte departe? În afară de județ. Mai mult de 2 străzi departe. Nu fiți din sat.